Salutare și bine ați venit! Astăzi pornim într-o călătorie, una cu totul specială. Ne întoarcem în timp ca să descoperim moștenirea unui elixir care a modelat istoria, dar nu prin războaie, ci prin vindecare. Vorbim desigur despre povestea incredibilă a oțetului, de la secretele faraonilor și până la formulele super avansate de astăzi. Ei bine, exact asta e ideea centrală. Să ne gândim un pic la oțet. Nu ca la un simplu ingredient din bucătărie, ci ca la un aliat. Un agent al sănătății care, fără glumă, a susținut imperii, a inspirat medici legendari și a călătorit peste continente, lăsând în urmă o moștenire de vitalitate și mai ales de echilibru. Ok, să începem cu începutul. Vom explora firul acela invizibil care leagă civilizații ce par să nu aibă nimic în comun și o să vedem cum, de la malurile Nilului și până în taberele legiunilor romane, oamenii au simțit pur și simplu puterea acestui lichid fermentat de a le menține echilibrul interior. Și aici e cheia. Înainte de laboratoare, de microscoape, de studii clinice, exista observația directă. Oamenii au văzut pe pielea lor că un strop de oțet în apă sau în mâncare nu doar că dădea un gust mai bun, ci le oferea rezistență, protecție și o stare generală de bine. Această înțelepciune, venită direct din experiență, a fost piatra de temelie pentru tot ce a urmat. Bun, acum haideți să ne aruncăm în istoria Occidentului. Aici o să descoperim cum elixirul nostru a fost un element esențial, aproape un ingredient secret, care a stat la baza construcției piramidelor și a susținut expansiunea celui mai mare imperiu pe care l-a văzut antichitatea. Uitați-vă puțin aici. Acum 3500 de ani, în Egiptul antic, papirusul Ebers, unul dintre cele mai vechi documente medicale, vorbea deja despre oțet pentru dezinfectare. Muncitorii de la piramide primeau apă cu oțet ca să reziste sub soarele acela necruțător. Apoi vine Hipocrate, părintele medicinei, care prescria oximel, un amestec de oțet cu miere, pentru tuse și infecții. Dar adevărata demonstrație de forță a venit odată cu legiunile romane și băutura lor, posca. Și povestea continuă chiar și în Evul Mediu, cu marele medic Avicena care îi lăuda proprietățile. Și, serios acum, posca asta explică o mare parte din succesul roman. Nu era vreo băutură răcoritoare, ci o adevărată tehnologie de supraviețuire. Gândiți-vă, transforma apa îndoielnică într-una sigură de băut, le reda electroliții pierduți prin transpirație și, cel mai important, îi ajuta să lupte cu oboseala și să se recupereze mai repede. Fără posca, cine știe, poate că istoria ar fi arătat cu totul altfel. Și acum o schimbare completă de perspectivă. Călătorim spre Orient, unde povestea noastră capătă o nouă dimensiune. La fel de profundă, dar cu o abordare total diferită. Aici nu mai vorbim de acțiune directă, de ucis bacterii, ci de armonie și flux energetic. În medicina tradițională chineză, oțetul era leacul pentru o problemă numită umezială. Și nu e vorba de umiditatea de afară, ci de o stare internă de stagnare, de blocaj. Se manifestă prin oboseală continuă, digestie lentă, o senzație de greutate. Sună cunoscut, nu-i așa? Conceptul ăsta antic descrie de fapt perfect multe dintre problemele de sănătate cu care ne confruntăm în ziua de azi. Aici vedem cel mai bine diferența. Vestul privea oțetul ca pe un soldat, un antiseptic, un conservant, acțiune directă. Estul, în schimb, îl vedea ca pe un strateg, un reechilibrant al întregului sistem. Nu elimina direct umezeala, ci o punea în mișcare. Elibera blocajele și îmbunătățea circulația energiei vitale, a chi-ului. Două perspective complet diferite, dar cu același rezultat final, echilibru. Deci, iată-ne cu această moștenire incredibilă, validată de mii de ani de experiență. Și întrebarea firească este, ok, grozavă toată istoria asta, dar ce facem noi cu informația asta, astăzi în ritmul nostru de viață alert? Ei bine, răspunsul ne aduce direct în prezent, pentru că exact aici intră în scenă Pro-Natura, care a preluat toată această înțelepciune acumulată de-a lungul mileniilor și practic a dus-o la următorul nivel, prin crearea gamei Kombucel. Și să fim clari, Kombucel nu este doar un oțet, e mult mai mult. E o fuziune inteligentă, o alchimie. La bază stă fermentația antică a ciupercii kombucha, o comoară a Asiei de mii de ani, care este apoi combinată cu puterea unora dintre cele mai valoroase plante și fructe. E, de fapt, întâlnirea perfectă dintre tradiție și știința modernă.
Și uite cum prinde viață. E un adevărat meșteșug. Totul pormește de la o bază de oțet balsamic de kombucha. Acesta e lăsat la maturat lent în butoaie de stejar ca să-și dezvolte aromele. Apoi, pe această fundație vie, plină de probiotice, se adaugă și se fermentează plante, fructe și chiar ciuperci medicinale, creând în final formule specializate. E un proces migălos, care respectă atât natura cât și inovația. Și uite așa, ajungem la partea care probabil ne interesează cel mai mult. Ce înseamnă toată povestea asta grandioasă pentru noi, în viața de zi cu zi? Cum putem, practic, să aducem toată moștenirea asta într-un simplu pahar? Fiecare sticluță de kombucha este un adevărat concentrat de elemente bioactive, adică e plină de viață. Vorbim de culturi celulare vii și enzime care ne ajută digestia, de antioxidanți, de vitamine, dar și de ingrediente de top, cum ar fi plantele adaptogene sau ciupercile medicinale. E o întreagă orchestră de compuși care lucrează împreună pentru a susține diferite aspecte ale sănătății. Și aici e frumusețea. Toată înțelepciunea asta adunată din Egipt, din Roma, din China, a fost distilată într-un gest incredibil de simplu. Să adaugi zilnic câteva picături de kombuchel în paharul cu apă. Atât. E o cale directă de a ne reconecta cu această moștenire milenară și de a oferi un sprijin real echilibrului nostru interior. Și cu asta încheiem. Dar povestea de fapt nu se termină aici. Ne lasă cu o întrebare, nu-i așa? Povestea oțetului ne arată că înțelepciunea antică este uimitor de relevantă și astăzi. Oare câte alte comori ca aceasta, câte alte secrete uitate zac ascunse în texte vechi, așteptând doar să fie redescoperite și aduse la lumină de știința modernă?